Aș vrea, Iisuse, scumpa ta comoară, de mângâieri pe veci să-mi dăruiești. Aș vrea ca-n mine tot ce-i vechi să moară, iar Tu să-mi faci din mine ce dorești. Amin. Slăvit să fie Domnul! Ce frumos este când viața noastră o lăsăm în mâna lui Dumnezeu și așa după cum am cântat, Doamne, facă-se voia Ta în toate lucrurile. Pentru că voia lui Dumnezeu este bună, este desăvârșită. Voia noastră uneori vine în contrast cu voia lui Dumnezeu. Uneori ne rugăm și am dorit să se aducă la îndeplinire dorințele noastre și vedem că nu se aduc și gândirea noastră merge în direcția cealaltă și zicem nu ne-a ascultat Dumnezeu. Dar Dumnezeu întotdeauna știe ce este mai bine pentru fiecare dintre noi. Ca și tineri, ca și familie, ca și biserica a Domnului Iisus Hristos, să ne lăsăm în voia lui Dumnezeu și întotdeauna să spunem, Doamne, facă-se voia Ta în toate lucrurile. Dacă binevoiți, ne ridicăm înaintea Domnului și aș vrea să citesc câteva versete din Psalmul 115 cu versetul 15 în continuare. Fiți binecuvântați de Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Cerurile sunt ale Domnului, dar pământul a dat fiilor oamenilor. Nu morții laudă pe Domnul și nici vreunul din cei ce se coboară în locul tăcerii, ci noi vom binecuvânta pe Domnul de acum și până în veac. Lăudați pe Domnul! E un motiv de a-L lăuda pe Dumnezeu, un motiv pentru că suntem împreună în casa lui Dumnezeu, un motiv pentru că Dumnezeu ne-a mântuit, Dumnezeu ne-a chemat pe fiecare dintre noi din locul în care noi ne cunoșteam unde eram, Dumnezeu ne știe în totalitate și ne-a pus așa după cum Scriptura ne vorbește, picioarele pe stâncă, ne-a pus o cântare de laudă în gurile noastre, de aceea vrem să lăudăm numele Lui. Împreună ne ridicăm glasul în rugăciune și îl lăudăm pe El pentru toate lucrările frumoase, mărețe și glorioase pe care El le-a făcut în viețile noastre. Tatăl nostru care
Vă rog să ocupăm locurile. Mai lăudăm pe Domnul cu o cântare împreună, așa după cum putem, că e cel mai frumos lucru să înalți numele lui Dumnezeu prin cântare, prin cuvânt, prin trăirea vieții noastre, Dumnezeu să fie proslăvit în toate. Tinerii vor lăuda și Dumnezeu să ne binecuvânteze. După ploaie și furtună, va veni o zi mai bună, soarele va străluci mai luminos. După norul plin de ceață, o lumină se arată, e lumina Domnului Iisus Hristos. Cine se încrede în Domnul are o viață mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus veghează, El ne binecuvintează sufletele acelor ce se încred în El. Cine se încrede în Domnul are o viață mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus veghează, El ne binecuvintează sufletele acelor ce se cred în El. Când avem probleme în viață, să cerem o luminare de la Domnul nostru scump Iisus Hristos. Rugăciunea schimbă totul, schimbă sensul vieții noastre, zi de zi înspre mai bine cu Iisus. Cine se încrede în Domnul are viața mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus veghează, El ne binecuvintează sufletele acelor ce se cred în El. Cine se încrede în Domnul are o viață mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus veghează, El ne binecuvintează sufletele acelor ce se cred în El. Stai o clipă, meditează, sufletul-ți înviorează, Dumnezeu te cercetează chiar acum. Nu lăsa să treacă clipa, clipa mântuirii tale, vei afla viață astăzi cu Iisus. Cine se încrede în Domnul are o viață mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus veghează, El ne binecuvintează sufletele acelor ce se încred în El. Cine se încrede în Domnul are o viață mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus veghează, El ne binecuvintează sufletele acelor ce se încred în El. Amin. Slăvit să fie Domnul! Cine se încrede în Domnul are viața mai frumoasă,
Nu există mai mare fericire decât pentru copiii lui Dumnezeu care se încred în Domnul. Se încred în Domnul în orice împrejurare a vieții. Se cred în Domnul în vreme frumoasă, când cerul e senin, când soarele îi strălucitor. Se încred în Domnul pe vreme de furtună, așa după cum au făcut copiii lui Dumnezeu. Încrederea în Dumnezeu aduce binecuvântarea vieții credinciosului. Dumnezeu să ne binecuvinteze să rămânem încrezători în Domnul. Mă gândeam la un popor care se încredea într-un om și la un om care se încredea în Dumnezeu. Au pornit filistienii la o luptă împotriva lui Israel și toată încrederea lor era în Goliat. Tot ce credea el, credea că Goliat le va aduce biruința. Dar David, toată încrederea lui era în Dumnezeu, Cel care e atotputernic și care este viu. Slăvit să fie numele Lui. Cunoaștem lucrul acesta. Goliat și filistenii au fost înșelați, s-au înșelat că Goliat a căzut. A căzut din mâna unui copil, de unui tânăr, despre care el îl disprețuia, fără să știe că acolo era Dumnezeu și Dumnezeu a hotărât biruința. Tot astfel, frații mei, în viețile noastre, oricât de mare ți se pare problema, oricât de netrecut ți se pare muntele care îți stă în față, încrede-te în Dumnezeu, că Dumnezeu e Cel care aduce biruință, slăvit să fie El. Vrem să ne rugăm o rugăciune și mă gândeam aici, vrem să ne rugăm după ce voi citi pasajul acesta din Psalmul 119, care se încheie cu un verset așa de frumos. Am vrea să ne rugăm pentru toți tinerii care au hotărât să încheie legământ cu Domnul. Dumnezeu să-i binecuvinteze pe fiecare. Dumnezeu să binecuvinteze hotărârea de a-L sluji pe Dumnezeu și să binecuvinteze familiile din care ei fac parte, ca numele Domnului să fie lăudat și glorificat. Încrede-te în Domnul împreună cu mine și fericirea e aceea care ne va încununa capetele în ziua aceea glorioasă. Ne ridicăm înaintea Domnului, dau citire la versetele acestea și apoi vrem să mergem pe genunchi în rugăciunea aceasta. Ferice de cei fără prihană în calea lor, care umblă întotdeauna după legea Domnului. Ferice de cei ce păzesc poruncile Lui, care îl caută din toată inima lor, care nu săvârșesc nicio nelegiuire și umblă în căile Lui. Tu ai dat poruncile Tale ca să fie păzite cu sfințenie. O, de-ar ținti căile mele la păzirea orânduirilor Tale, atunci nu voi roși de rușine la vederea tuturor poruncilor Tale. Te voi lăuda cu inimă neprihănită când voi învăța legile dreptății Tale. Vreau să păzesc orânduirile Tale, nu mă părăsi de tot. Cum își va ținea tânărul curată cărarea, îndreptându-se după cuvântul Tău. Amin. Dumnezeu să ne ajute pe toți la aceasta. Mergem pe genunchi în rugăciunea aceasta și ne rugăm pentru Dumnezeu să lase binecuvântare peste tinerii și peste frații.
Slăvit să fie Domnul, ocupăm locurile, mai lăudăm pe Domnul, apoi doresc ca Dumnezeu să-l binecuvinteze pe fratele Beniamina Marie cu cuvântul lui Dumnezeu pentru următoarea rugăciune. Va veni o zi în care toți aleșii Domnului vor cânta un imn de slavă mielului. Ziua aceea nu-i departe, pregătiți-vă acum, nu uitați că ziua aceea e pe drum. Ce minune va fi când Domnul va veni, toți aleșii Domnului cu El vor fi. Vei fi și tu acolo la masa Domnului, pregătește-te că ziua e pe drum. După toată alergarea fericit vei fi și tu, vei primi cu luna slavă lui Iisus. Deci grăbește-te acum până încă mai e har, nu lăsa să treacă timpul în zadar. Ce minune va fi când Domnul va veni, toți aleșii Domnului cu El vor fi. Vei fi și tu acolo la masa Domnului, pregătește-te că ziua e pe drum. Puneți viața în rânduială și așteaptă-L pe Cel Sfânt, că în curând El va apare pe pământ. Va veni să ia acasă rodul jertfă din calvar, dând a toți aleșii veșnicii în dar. Ce minune va fi când Domnul va veni, toți aleșii Domnului cu El vor fi. Vei fi și tu acolo la masa Domnului, pregătește-te că ziua e pe drum. Ce minune va fi când Domnul va veni, toți aleșii Domnului cu El vor fi. Vei fi și tu acolo la masa Domnului, pregătește-te că ziua e pe drum. Lăudați să fie Domnul! Sunt bucuros să fiu aici în casa Domnului cu toți frați și sorori și doresc să citesc două versete din psalmul care a fost citit, din psalmul 119, primele 2 versete. Ferice de cei fără prihane în calea lor, care umblă întotdeauna după legea Domnului. Ferice de cei ce păzesc poruncile Lui, care îl caută din toată inima lor. Când am citit versetul acesta, am pus o întrebare. Ce trebuie să facem noi să fim fără prihană? E un lucru care nu adică este un subiect care trebuie să intru ades să înțelegi. Dar am pus eu întrebarea aceasta pentru că e ceva care nu am învățat-o ceva așa. Nu e ceva care poți să întreb și nu este un direct răspuns. Și am pus eu o întrebare, ce înseamnă, că este multele subiectele după acest lucru. Și am uitat în acest verset și uit și după aia și doresc să aplichez acest mesaj mai mult pentru tinerii. Dacă citim versetul 9, spune așa: cum își va ține tânărul curată cărarea?
îndreptându-se după cuvântul tău. Dacă uităm în cuvântul lui Dumnezeu, în versetul care a fost citită, e foarte direct. Ferice de cei ce păzesc poruncile lui. Dacă uităm la Iov, cineva care a fost încercat foarte greu. Dacă uităm în Iov, capitolul 1, versetul 8, când Domnul a vorbit cu Satană, a spus, uite-te la Iov. Uite că el e așa, a văzut pe robul meu Iov, a fost o întrebare la Satana, și Dumnezeu a spus așa, nu este nimeni ca el pe pământ, este un om fără prihană și curat la suflet, care se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. Se abate de la rău. 1. Să fii curat la suflet. 2. E ușor de spus, nu? Să fii curat la suflet. Foarte ușor, dar e cam greu, mai ales pentru noi tineri, că în zilele noastre, când este tot felul de păcat, tot felul de ispitele. Și cum spune cuvântul chiar acolo, în versetul 9, cum își va ține tânărul curată craria? Cu cuvântul. Dacă stăm în cuvântul în fiecare zi, și am pus și eu întrebarea aceasta, că a fost, cred că 3 ani, și pot să și întreb pe mama mea, pe tatăl meu, pe 3 ani, care niciodată am pus pe patul meu fără să citesc Scriptură. Și după aia am mers la școală mai mult, trebuie să fac și eu sports, cum suntem noi tinerii, nu? Și după aia am văzut cum cuvântul cam ne punem, cum spunem noi, în second place. Și ne încercăm să punem ce vrem noi în viețile noastre. Dacă intrăm în cuvântul și noi încercăm să punem rău deoparte, dacă uităm în Proverbii, capitolul 4, și uităm la versetul 27, spune așa, nu te abate nici la dreapta, nici la stângă și ferește-te de rău. Când răul vine în viețile noastre, imediat noi sarăm la concluzii. Spunem, pentru că nu am făcut asta, nu am făcut asta. Pune-te o altă întrebare. Ai intrat în cuvântul în ziua aceea? Toate răspunsurile e în cuvânt. Dacă mergem înapoi și uităm în Ioan, capitolul 14, versetul 15, spune așa, Iisus vorbește și spune așa, dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. 3. Să fii curat la suflet, să nu se sar la rău și să iubiți poruncile Lui. Dacă uităm în Luca, capitolul 11, versetul 28, ceva foarte interesant, când este o femeie care vine, scuze-mă, este o femeie care vine la Iisus și întreabă pe Iisus o întrebare și Iisus Hristos spune așa, tu binecuvântezi pe pâncile care eu am venit, dar ferice, spunea și așa Iisus Hristos, ferice mai degrabă de cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl păzesc. Dacă uităm, tot vine înapoi la cuvântul, la poruncile lui Dumnezeu. Și dacă aplicăm acest lucru în viețile noastre și pui întrebările la noi, mai ales la noi tineri, dar și dumneavoastră care sunteți mai în vârstă, și faci un checklist, poți să mergi după acest checklist și pune un check după tot? Sau să lipsă ceva? Pentru mine, lipsă ceva. Și este cuvântul. Dacă avem cuvântul în viețile noastre și facem partea noastră, Dumnezeu întotdeauna face partea Lui. Iov, când a fost ispitit, nu a fost ispitit, când a fost încercat, niciodată a păcătuit înaintea Domnului. De ce?
a avut o relație cu Dumnezeu, a cunoscut pe Dumnezeu și a ascultat de Dumnezeu și când alții a fost acolo și spune, gata, blestema pe Dumnezeu și gata, fii gata cu El. Dar Iova a cunoscut cuvântul și legea. Dacă uităm în 1 Tesaloniceni, capitolul 5, versetul 22, iară spune acolo să feriți de rău. Feriți-vă de orice se pare rău. Și acum înapoi la tinerii. A fost un moment în viața mea când am avut tot felul de social media. Și pentru mine nu a fost ceva rău. Am avut mult prieteni acolo, adevărat. Social media poate să fie o binecuvântare dacă știi cum să folosești. Am venit în grupul cu tinerii în 2019 și nu am știut pe așa de mulți prieteni. Am avut câțiva verișori acolo și am încercat, dăm și tu social media atunci, și am încercat să fac și eu cum faci toți tinerii. Nu a fost ceva mare, așa, ușor, dar cum zicem noi, Satana niciodată vine cu cei lucrurile care se pare așa mai mari, totdeauna vine cu lucrurile mici. Și după aia, după o vreme, a întâmplat ceva în familia mea și m-am dus la atenție și am spus, oare dacă am stat eu cu cuvântul, cum am stat eu pe telefon, poate să întâmpla ceva acest lucru? Gluma frații mei înainte să înceapă programul că noi tinerii întotdeauna avem telefoane pe noi și nu pot să mergem nicăieri fără telefoane. Dacă mergem cu cuvântul, cu legea și păzim aceste lucrurile și facem partea noastră, Dumnezeu face partea Lui. Am vrut să punem întrebări la fiecare dintre noi aici. Dacă noi, cum suntem noi și cunoaștem pe Dumnezeu, dacă noi încercăm să fim ca cei care iubește pe Dumnezeu și noi păzim legea și cuvântul, de ce pare așa de greu pentru noi? Am pus și eu o întrebare aceasta pentru mine. Nu am pus-o în concluzie, dar am pus eu o întrebare aceasta și este multe lucruri, dar cel mai mare lucru e pentru că tinerii, ca și mine, este ispitit în toate felului. Poți să umbli pe străzi, n-ai treabă cu nimeni. Și vine cineva la tine și ispitește. Și pentru că noi nu știm cuvântul, gata, sarăm și înapoi și la ei. Doresc ca fiecare dintre noi să aplicăm cuvântul mai mult în viețile noastre, să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu, să avem un suflet curat, să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu și de legea Lui, să fim fără prihană, că dacă, cum am spus, dacă facem partea noastră, în ziua cea grea, Dumnezeu face partea Lui. Slăvit să fie numele Lui. Doresc să mergem pe genunchi în aceste rugăciuni și ne rugăm pentru putere. Spus să luăm cuvântul în fiecare zi. Dacă avem cuvântul în fiecare zi, este o bucurie care vine în sufletul. Este o putere prin Duhul Sfânt care vine în viețile noastre și când avem cuvântul în viețile noastre și noi spunem așa, eu nu pot să plec nicăieri fără telefon, dar poți să pleci fără cuvânt, nu? E ușor fără cuvânt, poți să lași acasă fără cuvânt. Este mai mult praf pe Bibliile noastre decât este înțelepciune în mintele, nu? Dorim să mergem în acest rugăciune și să ne rugăm înaintea Domnului pentru ajutor și pentru putere, să iubim cuvântul Lui. Amin.
Mulțumim Domnului pentru cuvântul Său. Mulțumim Domnului pentru toți cei care au lucrat din greu și cuvântul lui Dumnezeu, Evanghelia, este în multe familii și multe mâini. Dar lucrul acesta nu ne va ajuta la bine dacă noi nu căutăm să împlinim cuvântul lui Dumnezeu. Este frumos să-l citim, să-l rostim, să-l știm. Cred că am mai spus eu odată lucrul acesta, mi-aduc aminte, prin lucrarea pe care o făceam acolo unde locuiam în România, aveam contact cu toți cei care erau mai mari în partid, primarul, care terminase o școală, o facultate, Ștefan Gheorghiu era cea mai sus în vremea aceea, și îmi spunea din cuvânt, îmi spunea pasaje biblice, îmi spunea din psalmi, și îi spuneam: tovarășul primar, pentru că el mă întreba: auzi, mă Ilie, ce-o mai zis Duhul Sfânt la voi duminică? Și eu îi spuneam: tovarășul primar, veniți la adunare să ascultați dumneavoastră. Poate că pe lângă cunoștința care o aveți, lucrează Domnul și la inimă, că vremurile acestea nu vor ținea mult, îi spuneam. Și el râdea și îmi spunea: auzi, avem 40 de ani, suntem consolidați bine și nu mă gândesc la nimic. Ca după vremea când a venit lucrurile invers, a plecat cum a plecat și l-am întâlnit în orașul Pașcani, s-a apropiat de mine și a zis: ai avut dreptate atunci. Ai avut dreptate, dragii mei, cuvântul lui Dumnezeu trebuie păzit. Păzirea cuvântului lui Dumnezeu este trăirea lui în viețile noastre. Oamenii trebuie să vadă la noi lucrul acesta. Oamenii din jur, cărora nu le putem citi Evanghelia, ei trebuie să vadă ceva în felul nostru de slujire, în felul nostru de umblare, în felul nostru de vorbire, în acțiunile noastre, ei trebuie să vadă ceva. Nu de mult eram împreună cu soția într-o ștor și se apropie o gestionară, o vânzătoare de acolo, o lucrătoare care lucra acolo și a zis: tu mergi la biserica aceea română? Și am zis: da. Dar de unde știi? O zis: mama mea era ca femeia aceea. Zic: aceea e soția mea. Așa era și mama mea. Și am zis: știi ce? Vino și tu la biserică. O zis: dar programul vostru cum e? E numai în românește? Am zis: nu. Nu, e engleză și românește. Vino la casa lui Dumnezeu. Dragii mei, frați, surori, păzirea cuvântului lui Dumnezeu este umblarea cu Dumnezeu în fiecare zi. Este viața noastră în care există o despărțire totală între cei despre care spunea fratele Deniamin aici, despre Iov. Iov nu s-a amestecat cu lucrurile lumii. Când ceilalți priveau la Iov, putea să vadă cu adevărat un om neprihănit, care trăia neprihănirea în viața lui. Dumnezeu să lase peste noi dorința aceasta, umblarea aceasta în voia lui Dumnezeu. Noi, părinții, tinerii, împreună cu noi, să fim o lumină pentru cei care trăiesc într-un întuneric atât de mare.
Noi vrem să fie la lumină, să vină la lumină, dar dacă eu nu luminez, dar dacă viața mea nu se deosebește de viața lor, dacă umblarea mea, dacă gândirea mea, dacă tot ceea ce eu, sau poate fi în umblarea mea, este atât de asemănător cu lumea, oare ce vor zice oamenii? Frați și surori, iubite tineri, haidem, așa după cum spunea cuvântul aici, eu aș vrea să întreb, e numai pentru tineri? Cum își va ținea tânărul curată cărarea, îndreptându-se după cuvântul lui Dumnezeu? Numai tinerii au nevoie de lucrul acesta? Sau noi împreună cu ei? Părinți împreună cu ei? Noi trebuie să dăm o direcție sigură, precisă, clară. Noi spunem, așa după cum apostolul Pavel zicea, călcați pe urmele mele, pentru că eu calc pe a lui Hristos. Când privim la viața lor, când privim la umblarea lor, când privim la lucrările pe care Dumnezeu le-a făcut în viața lor, hai să învățăm multe lucruri și să ne întoarcem cu pocăință. Aceasta e calea, acesta e adevărul, acesta e Domnul care ne iubește, dar El vrea să-i slujim cu credincioșie. El vrea ca ce vorbesc aici să vorbesc și afară. El vrea, cum mă port aici, să mă port și afară, ca să se poată vedea lumina aceasta. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Am vrea să mergem înaintea Domnului, să facem o rugăciune pentru familii. Ne-am rugat pentru tinerii care vor încheia legământul botezului în apa botezului, cu Domnul în apa botezului, dar vrem să ne rugăm pentru toate familiile. Avem familii care se bucură de pace, de liniște, se bucură de sănătate, se bucură de ceea ce au în jurul lor, dar avem familii care trec prin suferință, trec prin dureri, unii trec prin lipsuri, alții se luptă în a păstra pacea și liniștea. Dumnezeu să binecuvinteze toate familiile, pentru că noi vrem să mergem împreună pe calea lui Dumnezeu și niciunul să nu se piardă în lumea aceasta, ci toți să ajungem la locul unde ne-am pornit. Toate familiile, Dumnezeu dorește lucrul acesta. Dorim și noi, vrem și noi ca și părinți, vrem și noi ca și tineri, vrem și noi ca și vârstnici. Dorim lucrul acesta, eu cred că da, pentru că alergarea noastră a unora se va încheia curând, a altora atunci când Domnul va hotărî, dar am vrea ca toți să fim sub binecuvântarea lui Dumnezeu, să ne bucurăm de cuvântul lui Dumnezeu și să primim ceea ce Domnul a hotărât pentru copiii Lui. Ne plecăm pe genunchi înaintea Domnului și ne rugăm ca Domnul să aibă îndurare peste toate familiile.
Slavă Domnului! Mai cântăm o cântare spre slava Domnului. Dacă este cineva care dorește să laude pe Domnul cu o cântare, trimiteți un bilet și împreună vrem să ne bucurăm în casa lui Dumnezeu, să înălțăm numele Domnului, pentru că El merită toată slava și toată gloria. Tinerii să vină să mai laude pe Domnul cu o cântare, apoi urmează cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu să îl binecuvinteze pe fratele Sălăjan, Dumnealui va citi și textul pentru cuvânt în seara aceasta de învățătură pentru noi. Hai să îl rugăm pe Domnul ca Domnul să ne dăruiască cuvânt și El să ne deschidă inimile noastre și noi să primim cuvântul lui Dumnezeu cu bucurie și El să aducă rodul binecuvântat în viața fiecăruia dintre noi. Amin. Așa cum sunt la tine vin, putere n-am, tu-mi fii sprijin, mă spală-n sângele-ți divin, o mielule, eu vin, eu vin. De îndoiel sunt apăsat, de ispitit, împresurat, slăbit de vaduri mult, purtat o mielule, eu vin, eu vin. Așa cum sunt de rătăcit, la tine vin, să fiu scutit, să fiu bogat și fericit, o mielule, eu vin, eu vin. Așa cum sunt, tu mă primești, păcatul nici nu-mi amintești, crezând ție mă mântuiesc, o mielule, eu vin, eu vin. Iubiții mei, frați și surori, dacă ați luat aminte la cuvântul ăla care a spus că să fiu bogat și fericit, eu am constatat că noi suntem cei mai bogați oameni din univers. Lumea nu știe că noi suntem bogați, dar noi suntem foarte, foarte bogați. Dacă o zi în casa Domnului face mai mult decât 1000 de zile în altă parte, 1000 de zile îs 2 ani și 9 luni. Calculează salarul sau pensia după 2 ani și 9 luni care ți-o dă Domnul într-o zi. De câți ani ești la pocăință, câte zile au trecut și cât salar ai înaintea Domnului. Mai este cineva așa bogat?
E făgăduința lui Dumnezeu, nu-i promisiunea mea. Că El a zis lucrul ăsta, nu? Că mai mult face o zi în casa Domnului decât 1000 de zile în altă parte. Și Dumnezeu doresc să ne binecuvinteze, să arătăm că suntem fericiți, că suntem bogați, că îl avem pe Dumnezeu ca Tată, ca sprijin în orice situație. Și făgăduințele Lui sunt da și amin. Aș vrea să citesc din Cuvântul lui Dumnezeu, din Faptele Apostolilor, din capitolul 18, de la versetul 1 la versetul 11. Să urmărim Cuvântul Domnului, ne ridicăm în picioare. Pagina în Biblie 1079. După aceea Pavel a plecat din Atena și s-a dus la Corint. Acolo a găsit pe un iudeu, numit Acuila, de neam din Pont, venit de curând din Italia cu nevastă sa Priscila, deoarece Claudiu poruncise ca toți iudeii să plece din Roma, a venit la ei. Și fiindcă avea același meșteșug, a rămas la ei și lucrau. Meseria lor era facerea corturilor. Pavel vorbea în sinagogă în fiecare zi de sabat și îndupleca pe iudei și pe greci. Dar când a venit Sila și Timotei din Macedonia, Pavel s-a dedat în totul propovăduirii și dovedea iudeilor că Iisus este Hristosul. Fiindcă iudeii îi se împotriveau și îl batjocoreau, Pavel și-a scuturat hainele și le-a zis: sângele vostru să cadă asupra capului vostru. Eu sunt curat. De acum încolo mă voi duce la neamuri. Și după ce a ieșit de acolo, a intrat în casa unui om temător de Dumnezeu, numit Iust, a cărui casă era vecină cu sinagoga. Dar Crisp, fruntașul sinagogii, a crezut în Domnul împreună cu toată casa lui. Și mulți din corinteni care auziseră pe Pavel au crezut și ei și au fost botezați. Noaptea, Domnul a zis lui Pavel, într-o vedenie: nu te teme, ci vorbește și nu tăcea, căci eu sunt cu tine și nimeni nu va pune mâna pe tine, ca să-ți facă rău. Vorbește, fiindcă am mult norod în această cetate. Aici a rămas 1 an și 6 luni și învăța printre corinteni cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Să ocupăm loc. Asta e istorisirea lui Pavel, începută în Corint. Până aici Pavel, că dacă mergem de la chemarea lui Pavel, când Domnul cheamă pe Pavel, când Domnul îi se arată lui Pavel în capitolul 9, el vede acolo o lumină și aude un glas. Și cei ce erau cu el aud glasul, dar nu văd lumina. Și dacă citim în capitolul 22, acolo vedem că cei ce erau cu el văd lumina, dar n-aud glasul. Acolo aud glasul și nu văd lumina. Dincoace văd lumina și n-aud glasul. Luca scrie Faptele Apostolilor și eu nu cred că o greșit.
Și în cuvântul ăsta, în aceste două versete, suntem implicați noi. Noi suntem implicați. S-ar putea să vadă lumina că sunt un om corect, un om cinstit, un om bun și așa, dar să n-audă niciodată glasul să-i vorbesc ceva despre Dumnezeu. Dar vede lumina. Dar nu i-am vorbit niciodată despre Dumnezeu. Sau s-ar putea să audă glasul, dar să nu vadă în mine lumină sau în tine. Și atunci vine și spune, păi și ăsta e pocăit. Păi și asta e pocăită. No, aici se împlinesc aceste două versete între noi. Și noi suntem conștienți de lucrul acesta, că am auzit de multe ori lucrurile astea întâmplându-se. Pentru că aud glasul și nu văd lumina, sau văd lumina și nu aud propovăduirea. Nimeni nu le vorbește. Și fratele Ilie a vorbit aici despre primarul de la ei din oraș. Și eu când eram în servici, aveam oameni care lucram la o magazie de materiale și vineau la mine și zice, trăiască partidul. Și eu ziceam, trăiască pocăiță. Și într-o zi au venit și am zis, trăiască pocăiță. Și el a închis gura că partidul a dispărut. Nu zic, vezi, așa se întâmplă. Toate imperiile au dispărut pe rând și dispar, niciuna. Imperiul ăsta a pocăiților, ăsta rămâne veșnic, mărit să fie Domnul. Ăsta o rămas. M-am gândit la felul în care Pavel și am urmărit cuvântul de miercurea trecută, n-am fost la biserică și l-am urmărit pe internet și am auzit mi-au rămas în minte cuvintele fratelui Fazekas care le-au citit ultimele. Totuși unii au trecut de partea lui și au crezut. Unii au trecut din ultimul verset 34 din capitolul 17. Au trecut de partea lui Pavel. Acum, dacă urmărim din capitolul 13, Pavel în toate biserici, în toate sinagogile, îi prigonit de iudei care nu erau de acord cu învățătura lui. Nu era de acord cu învățătura lui. Că el le vestea ceva care ei nu-l puteau primi, dar cine nu primeau? Oamenii de rând nu primeau sau conducerea sinagogii nu vroia să primească? Că ei întărâtau norodele și ei întărâtau și pe cei mari din oraș asupra lui Pavel. Că așa găsim scris, nu? Vin din Antiohia și vin în Tesalonic și în Tesalonic îi întărâtă pe ăia împotriva lui Pavel. Și Pavel trebuie să fugă dinaintea lor. Era un lucru care se întâmpla. Și oamenii ăștia vin de partea lui. A unui om care era huiduit din loc în loc. Dar puterea lui Dumnezeu și Duhul lui Dumnezeu era așa de puternic în ei că ei nu se uitau la prigoană. Că m-am gândit la lucrul ăsta că Pavel când e chemat de Domnul, Domnul zice lui Anania, du-te că este un vas al meu care l-am ales să ducă numele meu neamurilor, împăraților și fiilor lui Israel. Când îl vedem și aici, vorbește despre neamuri, zice că după aceea, de acum încolo mă voi duce la neamuri. Dar când îl vedem, îl găsim mereu în sinagoga iudeilor.
nu la neamuri, în sinagoga iudeilor. Că în sinagoga iudeilor erau și neamuri greci care au fost prozeliți, adică prozeliți ăștia, greci. Ăștia trebuia să păzească direct legea lui Moise, exact așa, cu tăiere împrejur, cu toate rânduielile, că altfel nu-l primea în sinagogă. Nu-l primea în sinagogă. Dar ăștia îi vedem că, dacă ne uităm în capitolul 13, zice cuvântul Domnului aici și zice, și după ce s-a împrăștiet adunarea, mulți din iudei și din prozeliți, evlavioși, au mers după Pavel și Barnaba, care stăteau de vorbă cu ei și îi îndemna să stăruie în harul lui Dumnezeu. În sabatul viitor, aproape toată cetatea s-a adunat ca să audă cuvântul lui Dumnezeu. Iudeii, când au văzut noroadele, s-au umplut de pismă, vorbeau împotriva celor spuse de Pavel și îl batjocoreau. Îl batjocoreau. Și acum Pavel, m-am gândit că, vedeți, Pavel vorbește despre un țăpuș și Domnul îi vorbește despre un țăpuș la început. Zice, ți-ar fi greu să arunci cu piciorul într-un țăpuș? Ți-ar fi greu să arunci. Dar în toată călătoria lui nu vorbește de țăpuș. Și aș vrea să vedeți că în 2 Corinteni, în capitolul 12, acolo Pavel vorbește despre țăpuș. În 2 Corinteni, în capitolul 12, vine și spune așa, și ca să are vedenia, are descoperirea aia dumnezeiască. Și zice, ca să nu mă umflu de mândrie, din pricina strălucirii acestor descoperiri, mi-a fost pus un țepuș în carne, un sol al Satanei ca să mă pălmuiască și să mă împiedice, să mă îngâmp. De 3 ori am rugat pe Domnul să mi-l ia și El mi-a zis, harul meu îți este de ajuns, căci puterea mea în slăbiciune este făcută de săvârșire. Da, deci mă voi lăuda mult mai bucuros cu slăbiciunile mele, pentru ca puterea lui Hristos să rămână în mine. Adică, Pavele, dacă vrei să-ți iau țăpușul, eu ți-l iau, numai iau și puterea. Acum tu alege ce vrei. Și care era puterea? Că de trupul lui se atingeau șorțuri și bazmale și oamenii se vindecau și durile răle ieșeau din ei. Și acum, Pavele, tu alege. Dacă vrei să-ți iau țăpușul, când îți iau țăpușul și te fac sănătos, atunci îți iau și puterea. Și atunci Pavel a zis așa, de aceea sunt plăcere în slăbiciuni și în defăimări, în nevoi, în prigoniri, în strâmtorări pentru Hristos, căci când sunt slab, atunci sunt tare. Deci o rămas cu țepușul, care i l-a promis Domnul la început și i l-a dat atunci când a fost vremea, o rămas cu țepușul ăsta ca să rămâie puterea lui Dumnezeu în el. Puterea lui Dumnezeu. Deci, o acceptat și vreau să vă arăt în Evrei, în capitolul 13, scrie cuvântul Domnului, un cuvânt extraordinar aici, în capitolul 13, versetul 11 până la 13. În adevăr, trupurile dobitoacelor, ale căror sânge este adus de marele preot în locul preasfânt pentru păcat, sunt arse de tot afară din tabără. De aceea și Iisus, ca să sfințească norodul cu însuși sângele său,
a pătimit dincolo de poartă, ca să sfințească norodul, nu credincioși. Deci tot norodul, fie că credeau, fie că nu credeau. O ieșit, de aceea a fost răstignit afară din cetate. Era programul și era hotărârea lui Dumnezeu ca el să fie răstignit afară din cetate cu un scop, ca să sfințească norodul cu sângele lui. Să moară. Și pe urmă vine și zice așa: să ieșim dar afară din tabără la el și să suferim ocara lui. Și Pavel a fost acela care a ieșit afară din tabără și a suferit ocara lui. Noi de multe ori și am auzit și în seara asta că să călcăm pe urmele lui Pavel. Oare călcăm pe urmele lui Pavel? Am ieșit afară din tabără să suferim. Că uitați ce spune cuvântul Domnului în capitolul 11 despre Moise, în capitolul 11, versetul 26. El socotea ocara lui Hristos ca o mai mare bogăție decât comorile Egiptului, pentru că avea ochii pironiți spre răsplătire. Pentru că avea ochii pironiți spre răsplătire. Și de aceea Pavel o socotit ocara lui Hristos ca o mai mare bogăție decât tot ce era în lume. Și vine în Galateni, în capitolul 6, versetul 14, și zice: eu iubesc crucea lui Hristos, în care lumea este răstignită față de mine și eu sunt răstignit față de lume. Eu iubesc crucea lui Hristos. Deci nu să o pună pe biserică sau pe Biblie sau pe carte sau pe... în care lumea e răstignită față de mine și eu sunt răstignit față de ea. Și cuvântul Domnului în Ioan, în capitolul 17, versetul 14, vine acolo și zice: eu le-am dat cuvântul tău și lumea i-a urât, pentru că nu-i poate iubi, că nu mă poate iubi, că și lumea i-a urât, de aceea îi urăște lumea și lumea m-a urât și pe mine. Vreau să-l citesc, să nu dau greș în el. Le-am dat cuvântul tău și lumea i-a urât pentru că ei nu sunt din lume, după cum nici eu nu sunt din lume. Pentru că ei nu sunt din lume, după cum nici eu nu sunt din lume. Iubiții mei, frați și surori, când am citit cuvântul ăsta și l-am analizat, eu am constatat că Domnul Iisus, când vorbește aici, vorbește despre ucenici, nu despre noi. Că dacă ne uităm la ucenici, la apostoli, ei nu au vorbit nimic în toate scrierile lor despre lume, nimic nu au vorbit. Despre Imperiul Roman, despre împărății, despre lucrurile astea, ei nu. Ci vine apostolul Pavel și îi spune lui Timotei să meargă în Efes și să spună ca să oprească pe unii care se ocupă de înșiruiri de neamuri, fără sfârșit, care nu dau rezultat credinței, ci fac să scadă credința. Înțelegeți? Deci, nu s-a ocupat de descoperirile lui Daniel, să împartă ce imperii vin, cine mere, cine ăsta.
Nu au avut, pentru că dacă citim în Faptele Apostolilor, în capitolul 20, dacă nu greșesc, vedem, 20, cu versetul 25 și 27. Și acum știu că nu-mi veți mai vedea fața, voi toți aceia în mijlocul cărora am umblat, propovăduind împărăția lui Dumnezeu, căci nu m-am ferit să vă vestesc tot planul lui Dumnezeu. Ce vestea Pavel? Împărăția lui Dumnezeu. De ce avem noi nevoie astăzi? Să cunoaștem. Domnul Iisus le vorbește în Faptele Apostolilor, în capitolul 1, în 40 de zile le-au vorbit despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Cineva ar putea zice că da, ei le-au zis atunci. Ei atunci au zis că acum ai de gând să instalezi împărăția, că încă nu o trecut pe la puterea lui Dumnezeu, la botezul cu Duhul Sfânt. Dar după puterea lui Dumnezeu, după Duhul Sfânt, ei nu au mai pomenit nimic cu privire la lume. Nu au avut decât în vedere lucrările împărăției lui Dumnezeu, că vroie ca biserica să fie călăuzită spre împărăția lui Dumnezeu. Și așa Pavel vine și spune aici, v-am propovăduit împărăția lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze, ca asta trebuie să o avem, că noi așteptăm împărăția asta. O așteptăm. Adică să fim despărțiți de lumea asta în care noi trăim. Dacă ne uităm bine la felul în care, nu vorbim numai de biserica locală de aici, ci vorbesc în totalitate a lucrării lui Dumnezeu. În anul ăsta am găsit pe iPad păstori care au băgat televizorul să vadă meciurile de la campionatul mondial de fotbal. L-au băgat să vadă, îți despărțiți ăștia de lume. Vestesc că ăștia împărăția lui Dumnezeu? Și atunci, vedeți cât de ușor ne poate fura vrăjmașul cu tot fel de lucruri. Vrăjmașul umblă cu atâtea lucruri să fure ca să ne despartă de marea chemare, de marea alegere care Dumnezeu ne-a făcut-o și care Dumnezeu lucrează la ea. Că Cel ce a început în noi lucrarea asta, El lucrează ca să o ducă la bun sfârșit. El găsește anumite căi prin care pe noi să ne călăuzească în acest. Fie calea suferinței, fie calea răbdărilor, diferite căi în care Dumnezeu. Și dacă citim în Maleahi, acolo vorbește, când ei vorbesc adesea despre mine, Dumnezeu scrie o carte de aducere aminte. Când ei vorbesc, în seara asta vorbim despre lucrările lui Dumnezeu și aici este cineva care scrie o carte. Și ori de câte ori ne adunăm, 2 sau 3, sau 2 dacă discutăm despre lucrările lui Dumnezeu, Dumnezeu trimite pe cineva să scrie. Ca să aibă în vedere. În ziua aceea se va deschide o carte. Frații mei, sfârșitul nu-i la groapă. Sfârșitul și începutul va fi când ne vom înfățișa înaintea scaunului de domnie a lui Hristos. Acolo se sfârșește viața asta de aici și începe viața aia de dincolo.
Atunci se sfârșește. Până atunci nu se sfârșește. Suntem în așteptare, suntem într-un loc în care Dumnezeu ne-a așezat, dar când vom fi la scaunul de judecată și vom primi răsplata pentru binele sau rău care l-am făcut, atunci se sfârșește viața de aici și începe viața aia de dincolo. Fie în bucurie, fie în necaz. Atunci se sfârșește viața la fiecare om. Și Dumnezeu vrea și Dumnezeu ne aduce și Dumnezeu ne învață ca noi să acceptăm și să ne silim să-L căutăm bâșbăind măcar că nu este departe de nici unul din noi. De multe ori ați auzit și am auzit oameni care zic că nu cred că există Dumnezeu. Nu cred. Oare n-avem un document că Dumnezeu există pentru ei? Viața-i, fraților. Viața. Dumnezeu e calea, adevărul și viața. Când o ieșit Dumnezeu din mine, trupul ăsta îl duce la cimitir. Dumnezeu e în toți oamenii. Că viața e în om. Când o ieșit Dumnezeu viața din mine, trupul ăsta îl duce la cimitir. Și documentez că El însuși, în El însuși e Dumnezeu. Nu există să nu fie Dumnezeu. Există Dumnezeu care în mine și în tine și în fiecare. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Cuvântul lui Dumnezeu din seara aceasta aici vorbește Apostolul Pavel că el, vedeți, aici a rămas 1 an și 6 luni și le-a spus că el se duce. Dar vedem pe când, dacă citim în versetul 12 până la 17, pe când era Galion, cârmuitor al Ahaiei, iudeii s-au ridicat cu un gând împotriva lui Pavel, l-au dus înaintea scaunului de judecată și au zis: omul acesta ațâță pe oameni să se închine lui Dumnezeu într-un fel care este împotriva legii. Să se închine lui Dumnezeu într-un fel care e împotriva legii. Iudeii ăștia erau oameni de rând sau erau oameni cu vază în sinagogă? Eu cred că erau oameni cu vază în sinagogă, fraților. Pavel voia să înceapă vorba când Galion a zis iudeilor: dacă ar fi vorba de vreo faptă rea sau de vreo blestemăție, v-aș asculta după cuvința iudeilor. Dar dacă este vorba de neînțelegeri asupra unui cuvânt, asupra unor nume și asupra legii voastre, treaba voastră. Eu nu vreau să fiu judecător peste aceste lucruri. Și i-au alungat de la scaunul de judecată. Atunci au pus toți mâna pe Sosten, fruntașul sinagogii, și îl băteau înaintea scaunului de judecată. Vedeți, pe Crisp, când o trecut de partea lui Pavel, l-a scos de ca fruntaș al sinagogii și a pus pe altul ca fruntaș al sinagogii. Și Domnul îi vorbește lui Pavel aici, căci eu sunt cu tine și nimeni nu va pune mâna pe tine. Ați văzut? Nu a pus mâna să-l bată pe Pavel, că a pus mâna pe fruntașul sinagogii, de ce l-a lăsat pe Pavel să vorbească în sinagoga. Dumnezeu veghea asupra lui. Deci aici îi promite că el va fi păzit. În altă parte, când merge la Ierusalim, și Duhul Sfânt mă înștiințează din cetate în cetate că la Ierusalim mă așteaptă lanțuri. Și nu numai că l-așteaptă, dar va fi dat în mâinile neamurilor. Și a fost dat în mâinile neamurilor.
Și-a vorbit așa cum i-a promis, cum a zis lui Anania, Domnul, că el va duce numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Și acolo, înaintea neamurilor, a vorbit înaintea împăratului Agripa, înaintea dregătorului Felix, înaintea dregătorului Bernice. Și oamenii ăștia au zis, omului ăsta i s-ar fi putut da drumul dacă n-ar fi cerut să fie judecat de Cezar. Dar dacă ei dădeau drumul, evreii îl omorau acolo. Evreii îl omorau. Că ei au cerut lui Felix să-l aducă la Ierusalim, să-l judece la Ierusalim, ca să-l omoare pe drum. Și el a zis, dar judecați-mă aici, că sunt aici înaintea voastră. Nu că la Ierusalim. Și atunci au cerut să fie judecat de Cezar. Că Dumnezeu avea, că i-a spus Domnul într-o vedenie, așa cum ai propovăduit aici la Ierusalim, așa trebuie să propovăduiești și la Roma. Și la Roma o propovăduit. Când au ajuns la Roma, o chemat pe fruntașii iudeilor și au vorbit cu ei. Și le-au spus, uite, am venit aici, dar n-au ca cu gând să fac rău neamului meu. Și-au povestit, cred că toată povestea, nu-i scrisă, dar el a povestit tot cum au ajuns la Roma și cu ce i s-a întâmplat și ăsta. Și le-au predicat, zice, hai da, că te ascultăm, dar știm că partida asta stârnește împotrivire. Partida asta stârnește împotrivire pentru că șeful partidei, o zis Simeon despre el, copilul ăsta va stârni împotrivire în Israel. Unii vor cădea și alții se vor ridica. Deci șeful partidei o stârnit împotrivire și partida stârnea împotrivire. Și așa rămâne. Și așa rămâne, fraților. Partida asta stârnește împotrivire în lume. Adică nu putem fi de acord cu problemele lumii care se întâmplă în zilele noastre. Putem fi de acord cu gay sau cu alte confesiuni din astea murdare? Nici vorbă. Nici vorbă. Sodomia se întinde. Sodomia se întinde. Am auzit aseară o predică în care spunea cineva că în Canada, în Toronto, oamenii au defilat gays în pielea goală. Au avut o pălărie în cap și sandale în picioare, să nu-i ardă ăsta. Dați seama. Oamenii la ce au ajuns? Pentru că este un motiv. Pământul va arde cu tot ce este pe el. Dar trebuie să aibă un motiv pentru care arde pământul. Sodoma a avut un motiv pentru care o ars, nu? Care a fost motivul Sodomei? Sodomia. Și Domnul vine și spune până Petru că pământul va arde cu tot ce este pe el și de căldura focului se vor topi trupurile cerești. Se vor topi trupurile cerești. De căldura focului. Va arde, dar din cauza sodomiei. Din cauza sodomiei. Eu cred că nu în Sodoma, nu toți oamenii au fost sodomiți, dar a fost numită cetatea Sodoma. Sodomie. Exact așa se întâmplă și aici. Nu toată țara va fi sodomie, dar se va numi țara sodomită. Și atunci vom avea de luptat. Noi vom fi pricina lor că nu vrem să acceptăm cum vreau ei.
Dumnezeu e acela care de-aia vrea să ne aducă la rugăciune și să ne aducă la cuvânt, ca cuvântul lui Dumnezeu să fie în noi. Că Domnul Iisus a zis, dacă cuvintele mele rămân în voi, cereți orice veți vrea și vi se va da. Dacă cuvintele mele rămân în voi. Frații mei și surori, știți cum m-am gândit eu de cuvintele astea ca să rămână în noi? Că eu am cuvintele lui, dar știi când trebuie să le ai cuvintele? Când ești ispitit. Că Domnul când a fost ispitit a răspuns cu cuvântul. Domnul când a fost ispitit a răspuns cu cuvântul. Atunci când ești ispitit, dacă am cuvântul să răspund cu cuvântul, atunci când răspund cu cuvântul, atunci ispita dispare, ispita pleacă, diavolul pleacă și orice cer Dumnezeu îmi dă. Dar dacă cad în ispită datorită faptului că n-am avut cuvântul. Și de multe ori diavolul scrie, cuvântul ăsta scris, că cuvântul cade în 4 feluri de pământ. Și zice că într-un pământ în care cade, zice că diavolul îl fură. Fură sămânța. Și diavolul fură sămânța atunci, înainte de a fi ispitit. Și cază în ispite. Mai cădem în ispită datorită faptului că nu ne rugăm. Domnul Iisus a zis lui Petru, rugați-vă ca să nu cădeți în ispită. De multe ori nu ne rugăm și cădem în ispită din cauza că nu veghem în rugăciune. Rugați-vă, Pavel vine și zice, rugați-vă neîncetat. Rugăciunea poate să fie, vezi, sunt rugăciuni scurte, Doamne, scapă-mă, Doamne, ajută-mă, Doamne, dă-mi putere. Și asta e o rugăciune. Mărgând pe drum, poți să zici, Doamne, ocrotește-mă pe drum, Doamne, ai milă de mine. Și Domnul veghează, că Domnul îi totdeauna lângă noi. El nu lipsește niciodată în nevoi. Și nu lipsește niciodată de lângă noi. Dacă ne lasă să fim ispitiți, știe de ce ne lasă, că vrea să ne încerce. Și Dumnezeu doresc să ne binecuvinteze și să încercăm să ascultăm cuvântul, să primim cuvântul, să-l trăim cuvântul, așa cum s-a spus, că zilele vin din ce în ce mai grele, mai grele. Ferice de robii aceea pe care stăpânul îi va găsi veghit la venirea lui. Acolo în Luca, în capitolul 12, ce mijlocul să vă fie încins și făcliile să ardă. Făcliile să ardă, fraților, nu numai să fumege. Să fim în armătura din Efeseni, capitolul 6, să fim îmbrăcați, încinși și încălțați cu râvna Evangheliei Păcii. Dacă ne uităm bine la Israel când o lua Paștile și urmărim cum ei au fost îmbrăcați când o mânca Paștile, au fost îmbrăcați complet, încinși, toiagul în mână, încălțați. Gata pentru călătorie. Încălțați. Oare noi cum luăm Paștile dacă nu suntem încălțați cu râvna Evangheliei Păcii? Dacă nu venim la biserică numai duminica, sau numai duminică seara sau duminică dimineața, și luăm Paștile, suntem încălțați cu râvna Evangheliei sau suntem desculți? Vezi?
lucruri care de multe ori nu gândim că oricum mere, dar acolo e scris și acolo ferice de cei ce păzesc cuvântul tău. În Psalmul 119 a fost versetul ăla, ferice de cei ce păzesc cuvântul tău, sau legea ta. Legea sau cuvântul e același lucru. Ferice de cei ce păzesc cuvântul. Deci, noi avem o datorie de a veni la biserică, când neputința, deci eu pot să vin acum până când se întunecă, când se întunecă nu mai viu. Seara, că nu văd bine să conduc și să nu se întâmple să fac un accident. Dacă îmi ia carnetul, după aia nu mai conduc deloc. Nu mai are cine conduce. Nu mă mai pot duce până la prăvălie, nu mai pot face absolut nimic. Și atunci trebuie să mă opresc. Dacă are cineva să mă aducă, viu, dacă nu are cineva să mă aducă, nu mai pot veni. Când se întunecă. De acum încolo începe ziua să micșoreze. Și vine noaptea și noaptea și la nevastă mea e frică, mai frică ca mie și atunci nu pot să fac. Dar cât am putut, n-am vrut să lipsesc de la rugăciune niciodată. Că n-am vrut ca vrăjmașul, Satana, să zică, nu, vezi, când ai putut, nu te-ai dus și acum când ai vrea să mergi, nu mai poți. Nu mă poate condamna. Că îți curat e lucrul ăsta, că oricând a fost, eu m-am dus la rugăciune, indiferent unde, dar m-am dus la rugăciune. Că vreau să mă apropii și vreau să slujesc pe Dumnezeu, să-L întâmpin, să mă ieie la El când va trebui să mă iei. Dumnezeu doresc să ne binecuvinteze și El să fie cu noi în veac. Amin.